Berryman, Mircea Ivănescu și Ezra Pound. Ai putea să alegi dintre acești mari scriitori de care știu că ești foarte apropiat. Cred că aș alege pe Mircea Ivănescu, oricât de previzibil este. Pentru mine e un model integral de scriitor. Nu pot să fac niciun fel de distinguo, niciun fel de rezervă, niciun fel de nuanță în raport și cu scrisul lui Ivănescu și cu omul Ivănescu. Adică omul era atât de bun pe cât era scrisul lui. El e unul dintre foarte puținii oameni făcuți buni de propriul scris, pe care i-am văzut eu vreodată. Toată povestea cu poezia care e individuație, eu am văzut-o la lucru în cazul lui Ivănescu, știi? Așa cum zicem de Zelenski, că el este abstracțiunea libertății devenită om, Ivănescu pentru mine e abstracțiunea poeziei devenit om și abstracțiunea poeziei ca individuație devenit om. Adică spunem, scriu ca să devin un om mai bun, să nu știu ce, bun. Toți scriem și puțin dintre noi devin cu adevărat mai buni. Ivănescu a devenit într-adevăr bun. Adică la el asta e atât de atracțios și de hipnotic. Faptul că vezi un poet mare care e făcut om bun de propria poezie și e aproape, dacă nu l-aș fi cunoscut pe Ivănescu, mi s-ar fi părut aproape necredibil, dar el este omul metanoizat de propria literatură. Asta mi-l face atât de apropiat, dincolo de afecțiunea, de iubirea pe care i-am purtat-o și pe care eu port. La Berryman deja intervin niște distinguo-uri pe care le-aș pune. Adică omul era foarte complicat. Cineva... E o carte foarte frumoasă despre Berryman, nu de critică, ci de memorii, e cartea primei lui soții, Eileen Simpson, care se cheamă Poets in Their Youth și e scrisă de ea după ce Berryman murise. Ai pomenit de ea în jurnal, mi se pare, în Zodiac Cancerului, dacă nu mă înșel, da. Ai spus ceva despre ea. E foarte probabil. Ai fost acolo, ai văzut podul de pe care s-a aruncat? Acolo, da, nu mai știu dacă o pomenesc, se poate, dar podul respectiv l-am văzut alături de ultima lui soție. A treia. Da. Asta m-a marcat extraordinar. Stăteam într-o sală de curs a facultății respective. Pe fereastră se vedea exact podul de pe care se aruncase Berryman, iar eu o vedeam pe doamna Berryman privind înspre acel pod. Pot doar să-mi închipui, să-mi imaginez ce era în sufletul ei făcând asta și arborând un fel de liniște din asta incredibilă, care era cu atât mai dărâmătoare. Dar cred că am pomenit-o și pe prima lui soție, pe Eileen Simpson, și cartea ei. E foarte posibil. Ei, acolo cineva spune despre Berryman că cartea e scrisă, asta mi s-a părut foarte frumos, că e scrisă fără pic de resentiment sau frustrare sau ranchiune, deși el n-a fost un soț foarte convenabil și agreabil, dar cineva, un prieten, e citat de Eileen Simpson cum spune că Berryman era genul de prieten pe care îl admirai mult, dar care ai fi preferat să trăiască în alt oraș. Dacă trăiai în același oraș cu el, era destul de complicat. Da. Era un om, nu era un om rău, nu, era un prieten generos, dar mai ales dacă bea, putea să-și activeze anumite asperități, să devină neplăcut. Și el a mers din rău în mai rău și cu căsnicile și cu alcoolul. El n-a reușit să se salveze cu scrisul lui, cum e evident. Deși a făcut-o cu toată dăruirea de care a putut da dovadă, a muncit enorm. În ultimul lui interviu, dat în timpul vieții normal, un interviu televizat, îl întreabă intervievatorul ce ați vrea să-și aducă aminte lumea de dumneavoastră. Primul lucru la care se gândește cineva în legătură cu John Berryman după ce nu veți mai fi. Și el, fără să ezite, fuma, era perioada în care încă se mai putea fuma la televiziune, spune that I worked hard, că am muncit zdravăn. Asta era avea o etică a muncii pe care a respectat-o în poezie cât a putut de aplicat. A muncit mult, a fost foarte serios și ca poet și ca profesor, dar intrase într-o spirală autodistructivă care știm acum că se datora și faptului că a ținut un jurnal de autoanaliză freudiană, de psihanaliză, fără niciun fel de asistent, fără niciun fel de calificare, și lumea spune că e periculos să faci asta. El a făcut-o
și a plătit, din păcate, prețul. A avut și o mamă foarte despotică, nu? Care l-a controlat, l-a dominat, ea a contribuit și la distrugerea căsnicilor lui, era foarte geloasă mama lui. Un poem celebru de-al lui, Resurse interioare, acela, deci cu sintagma 14. aceea, da, exact, spune acolo ceva oarecum despre mama lui și se vede că există o asperitate a existat o asperitate în relația lui cu mama. Nu, el a adorat-o. Adică mă refer că... Da, că el domina, da. Da, îl domina, exact. Îl domina și îl controla, într-adevăr, până la sfârșit a făcut asta. El a avut o corespondență cu mama lui foarte amplă, sute de scrisori, purtată din copilăria primă până în pragul morții. Richard Kelly a editat un volum foarte gros de scrisori între Berryman și mama lui și tot Richard Kelly mi-a spus, dar asta nu apare în scris, a spus atunci la colocviu Berryman din Statele Unite, că bănuiala lui e că și sinuciderea tatălui lui Berryman a fost de fapt o crimă făcută de mamă și înscenată ca sinucidere. Că el nu poate dovedi asta, de nici nu menține în scris, dar e o convingere la care a ajuns el după ce a studiat toată viața această relație. În fine, cert este că omul era complicat, poezia e minunată, eu cel mai mult iubesc câteva dream song-uri din tot ce a scris el și cel mai mult, chiar mai mult decât dream song-uri, iubesc acele 11 adresări către Dumnezeu, cum le-a numit el, scrise în vara lui 1970, când era într-o clinică de dezintoxicare alcoolică. A început să scrie un roman pe care nu l-a terminat, dar era foarte ambițios. Declară că va fi echivalentul lui Război și Pace. Romanul se cheamă Recovery, a scris destul de susținut, dar are vreo 300 de pagini, dar repet, nu e încheiat. Și pe lângă roman, ce a scris cu adevărat valoros, sunt aceste 11 rugăciuni, că de fapt un fel de psalmi, de rugăciuni, de adresări directe, de dialoguri cu Dumnezeu, în care ajunge la o intensitate și la o frumusețe pe care câteva din cele mai bune dream song-uri doar o mai au. Dar aici în tot poemul ăsta lung, cap-coadă. După mine el a fost cel mai bun dintre confesivi, dar asta e doar gustul personal. Sunt de acord. Sunt foarte apropiat de el. Însă, dacă mai pune să aleg cum ai făcut-o între Mircea Ivănescu și el, deși... Da, mă rog, depinde ce aș vrea să fac. Dacă aș vrea să fac un eseu despre un om complicat și torturat care n-a reușit prin literatură să-și rezolve tortura interioară, m-aș duce către Berryman. Dacă aș vrea să fac un eseu despre un om care a reușit să folosească literatura în sensul ăsta al salvării personale, m-aș duce către Ivănescu. Iar la Pound, ceea ce nu pot admite evident, e demența politică. Da, și derapajele lui au fost... Mai grav, e delicat spus derapaje. Adică era realmente demență. Frazele alea, și sunt multe, nu e doar unul, sunt sute de fraze inacceptabile, criminale în fond. Pentru mine e o lecție importantă de așa nu. Pound pentru mine e inteligibil integral, lecția lui Pound e inteligibilă integral, numai având fundalul demenței politice ca așa nu în vedere. El a fost, toți poeții moderni, sau aproape toți poeții moderni sunt obsedați de infern, de la Baudelaire încoace, da? Până la contemporanii noștri. Pound e unul dintre foarte puțini obsedați de paradis. Repetă în cantosurile finale mai ales, spune I have tried to write paradise, sau mai spune undeva I have tried to build a paradiso terestre, spune în italian. Adică el a fost un mare obsedat de paradis și a ajuns în miezul infernului. A fost un om care nu folosea droguri, nu folosea toate paradisurile artificiale, stimulantele astea. A fost autoindusă toată nebunia asta. Toată autoindusă, da. Sigur că avem explicația biografică. Adică lui a murit un prieten extraordinar de apropiat, marele sculptor Henri Gaudier-Bržesca în primul război mondial, ucis în Franța într-un război care evident nu era în lui, și silogismul lui Pound a fost simplu și stupid și dement, de fapt.
prietenul meu a murit ucis într-un război, războaiele sunt create de banchieri, banchierii cei mai mulți sunt evrei. Și antisemitismul lui de aici a originat în această demență. Silogistică, de asta, într-un fel, el consideră asta un fel de poziție morală. Asta e paradoxul. Sau nu e paradoxul, că toți antisemiții probabil că se mint că au o poziție morală. Nu? Și asta nu l-a părăsit până spre final. El a înțeles că a fost distrus ca poet de asta. Îi spune într-o întâlnire din anii târzii, îi spune lui Allen Ginsberg, literal, Ginsberg îl tot laudă, îi spune, ești marele poet, nu știu ce, și el îi răspunde, nu știu dacă ai dreptate, poate că e ceva adevărat în ce spui, dar acea prejudecată antisemită suburbană a distrus totul. Adică el a înțeles că a fost distrus de propria lui nebunie. Mă rog, unii oameni critici spun că doar a mimat că a înțeles. S-a prefăcut, inclusiv în această declarație finală. Dar cert este că în ultimul deceniu n-a mai putut să scrie din cauza asta. El n-a mai reușit să-și termine Cantos, n-a reușit să-și termine proiectul major al vieții, pentru că n-a mai putut scrie, efectiv, n-a mai putut scrie. Spune undeva, tot într-un interviu final, zice, nu mai pot atinge inima gândurilor cu cuvinte. Ceea ce e și ca om, nu doar ca scriitor, ca om care vrea să se folosească de limbaj ca de un instrument, e destructiv, dar minte pentru un scriitor. Deci, la Pound asta cred că e lecția. Dacă nu ai grijă, chiar dacă obsesia ta e paradisul și lumina, vei ajunge în întuneric și în distrugere. Chiar dacă vei face tot ce e, profesional vorbind, tot ce e mai dificil, cum a făcut el, și vei ajunge la culmea ale literaturii, cum a ajuns el în unele zone ale scrisului său, te poate duce în distrugere și în infern dacă nu înțelegi că, sigur că e banal ce spun, dar dacă nu înțelegi că umanul e esențial. Că a folosit cuvintele, cum a făcut-o el, în discursuri de condamnare a unor oameni, a unor popoare, etnii, rase întregi, cum a făcut-o el, asta îți va distruge și literatura ta, până la urmă. Asta e lecția mare a lui Pound pentru mine. Deci, ca să revin așa și să fac un răspuns final la întrebarea asta, dacă ar fi de ales la acest examen prezumtiv de bacalaureat între Berryman, Pound și Ivănescu, dacă mi s-ar cere să ilustrez un caz în care marea poezie este și vindecătoare, l-aș folosi pe Ivănescu. Dacă aș avea de ilustrat un caz în care marea poezie nu a fost vindecătoare pentru cineva personal, dar nici nu a distrus mai mult decât pe el însuși, l-aș ilustra cu Berryman. Iar la Pound e un caz în care marea poezie a putut să fie și destructivă, inclusiv pentru ceilalți, nu doar pentru el.